Salutare oameni frumoși, eu sunt Mihai și bine ați venit pe canalul meu pe Going for Adventure. În episodul de astăzi vreau să vă vorbesc puțin despre rulota în care mă aflu, pentru că aceasta va face parte din noul meu proiect, pentru că v-am spus acum 2 episoade, atunci când am fost cu motocicleta să fac un grătar la marginea unui râu, v-am spus că am un teren înconjurat de păduri în localitatea Roșcan din județul Hunedoara, un teren care se află în vârful dealului și planul meu este să duc rulota acolo și să întreprind diferite activități de bushcraft, camping, hiking. Vreau să descoper natura și să învăț diferite tehnici de supraviețuire în natură. Zilele trecute, adică săptămânile trecute, am terasat vârful dealului pentru că terenul meu se află pe un deal, iar săptămâna aceasta voi împrejmui locul. Am început să lucrez la un gard din lemn. Când gardul este gata, voi aduce și rulota, iar apoi vă voi arăta acel loc de poveste. Nu voi renunța la motociclism, voi continua să merg cu motocicleta în diverse locuri din această țară minunată, voi continua să descoper locuri, dar pe lângă motociclism vreau să fac și acest lucru de trăit în sălbăticie, în natură. Bun, haideți să vedeți rulota. Să începem cu începutul, adică cu baia. Bun, aceasta este baia, care se poate extinde, se poate face mai mare. De aici așa are niște cleme care se dau la o parte și se lărgește. Uitați cât este de spațioasă acum. Acest lucru mi-a plăcut încă de la început, de când am cumpărat-o, că se poate extinde baia. Mai are un dulap pentru haine cu o masă care se poate da jos. Diferite compartimente pentru haine. Ok. Mai are 2 paturi foarte, foarte comode. Așa de bine dorm în ele, nu vă puteți imagina cât sunt de comode. Aceste paturi se extind și se transformă într-un pat de 4 persoane. Încălzirea se face pe gaz. Are o butelie care mă ține, cred că de o lună jumate funcționează și încă mai are gaz în ea. Aici este aragazul, chiuveta, am și apă caldă, iarăși am un boiler care se alimentează atât de la gaz cât și de la curent, frigiderul care iarăși merge atât pe gaz cât și pe curent, congelatorul, așa, și foarte multe sertare, compartimente pentru diferite lucruri, haine. Deasupra am un panou solar care îmi generează suficientă energie pentru a trăi mult și bine aici. Și cam asta a fost pentru astăzi. Dacă vă place ceea ce vreau să fac, nu uitați să-mi dați like-uri, să-mi distribuiți videoclipurile, să vă abonați la canalul meu, pentru că doar în acest fel mă ajutați să continui cu acest proiect și cu cel legat de motociclism. Ok, până data viitoare vă doresc multă sănătate, aveți mare grijă de voi și ne vom vedea cât de curând într-un nou episod și într-o nouă aventură.